Salutare! Astăzi vreau să vă arăt cum mutăm o plantă într-un vas mai mare care o să rămână în permanență pe terasă. Pasul 1. Alegere plantei. Pentru astăzi am ales un exemplar superb de arțar japonez Mikawa Yatsubusa. O plantă care nu depășește 2 metri pe înălțime. Lățimea este 1,125. Prin ce se deosebește această plantă este că frunzișul primăvara este verde, care este etajat destul de interesant. Vedeți că sunt ramurile destul de încurcate, putem să zicem, în coronă și se vede foarte interesant. Toamna acum, începem să avem toate nuanțele de roșu. Eu zic că planta este superbă. Când alegeți plante din pepinieră, vă rog să vă uitați foarte mult la rădăcini. Da? Planta trebuie să fie înrădăcinată, pentru că așa reducem riscul de a nu se prinde planta în locul unde o plantăm. Pasul 2. Alegere vasului. Astăzi am ales un vas din Corten, 40 pe 40 pe 40, aproximativ 64 de litri. Foarte important, scurgere la toate vasele, picioare care să îndepărteze vasul din sol, ca să avem scurgere optimă. Pentru a astupa acest orificiu avem o pânză care se amplasează în dreptul orificiului. După aia avem un strat de 3-5 cm de pietriș. Obligatoriu, vasul trebuie să fie cu minim 5 cm față de vasul existent. Și ceva foarte, foarte important. Când aveți opțiune să alegeți vase, nu alegeți numai în funcție de bugetul minim. Încercați să luați vase de valoare puțin mai mare, pentru că arată foarte bine o plantă deosebită într-un vas deosebit. Pasul 3. Vreau să vă arăt ce amestec de pământ fac pentru această plantă splendidă. Nu îi place pământul care reține foarte, foarte multă apă. Și în cazul ăsta folosim 20 de litri de composana, pământ universal, conține și perlit, care ajută la drenarea apei în exces, microelemenți, dar eu nu folosesc numai composana, mai pun și un 15% Mr. Garden, este îngrășământ organic uscat de bovine. Facem mix și pentru a avea un drenaj și o fertilizare mult mai bună, folosesc zeolitul, este o rocă vulcanică care ajută planta să arate foarte bine, se descompune în timp și dă nutrienții. Și pentru această cantitate de 64 de litri avem 250 de grame de osmocot, care îl presărăm și îl incorporăm în pământ. Este un îngrășământ foarte bun, care se descompune treptat dacă avem medie de 12 grade în exterior. Ar trebui să avem toți nutrienții și toate compozițiile organice care să ne ajută să avem culoarea asta din spate. 4. După ce am pus pietrișul pe partea de jos a vasului de aproximativ 3-5 cm, mai punem un 5 cm din mixul de pământ care l-am făcut mai devreme. Uitați-vă cum arată. Luăm planta, deschidem, scoatem din vas. Eu zic să nu umblăm la rădăcină, o punem pur și simplu în centru. Mutăm planta în funcție de ce parte este mai interesantă și vrem să o prezentăm. Eu zic că asta e. Punem pământ pe lângă, tăsăm cu mână, nu foarte tare, nu trebuie să fie foarte apăsat pământul, și am terminat cu procesul respectiv. Și ultimul pas este, după ce am pus planta, da, cu mână, tăsăm marginile, să nu lăsăm niciun pic de aer pe laterală, vedeți, dar nu apăsăm foarte tare, mai punem puțin pământ. Important, nu acoperim niciodată altoiul unei plante, pentru că dacă acoperim, există posibilitatea să iasă rădăcinii pe portaltoi. Udăm cu o cantitate considerabilă. La planta asta eu zic că este suficient o stropitoare de 10 litri. Oricum surplusul se va scurge și pentru a da un plus valoare la această plantă, putem să amplasăm o plantă veșnic verde, o aiuga, care este roșiatică. O să avem un contrast primăvara de roșu
cu frunze verzi și avem inflorescențe mov. Vă rog să ne lăsați în comentariu cum vi s-a părut operațiunea de astăzi. Pe curând!